Uite cum se mișcă și... A prins viață. Și uite se mișcă și coada. Da, uite-te la pleoape cum se mișcă pleoapele. Nu te mai bine unde mânca. Mai tare, nu poate. Și că e adevărat. Da. Doamne, și că e adevărat, se mișcă așa. Ba să nu ne mănânci. Eu sunt Marian. Da? Vrea să ne mănânce. Uite și coada se mișcă. Uite, respiră. Vezi că și respiră, uite. Și respiră. Se vede că respiră. Se vede că respiră. Nu mai termin.